momentului. Ren Nikaido, japonezul și italianul sunt siguri de podium, indiferent ce face Pavel Vașek, cel care, vă spuneam, a câștigat în premieră o etapă de mare premiu ieri, iar astăzi a câștigat prima manșă și acum zboară spre o posibilă victorie. Va trebui însă să așteptăm rezultatele oficiale pentru a-l putea felicita. Sunt 96 de metri și ar trebui să fie pe locul întâi, dar aștept confirmarea, pentru că totul depinde acum și de notele pentru stil, ca și de corecțiile pentru viteza și direcția vântului. A fost un weekend frumos în Valea Cărbunării, tocmai s-a încheiat. Vom rămâne însă în legătură directă pentru a afla și cine a câștigat și pentru a vedea și festivitatea de premiere dublă și pentru polonezul Pavel Vașek, așa cum în întrecerea fetelor s-a impus și ieri și astăzi italianca Lara Malziner.